Nerespectarea regulilor securității antiincendiare are deseori urmări grave. Anume din acest motiv, de la începutul anului curent, în raionul Glodeni au avut loc 3 incendii. 3 incendii au avut loc în raionul Glodeni de la începutul anului 2012. Acestea s-au produs în gospodării private, iar cauza declanșărilor nu este alta decât nerespectarea regulilor antiincendiare. Pe data de 4 ianuarie 2012, în satul Funduri Vechi, a avut loc incendiu la cetățeanul Palanciuc Vasile, unde a ars podul într-o odaie și bunuri materiale din odaie. Data de 5 a avut loc incendiu în satul Struzovca, unde a ars nutrețul fibros la cetățeanca Fomienco Ana. Și pe data de 8 a avut loc incendiu în satul Vișoara, la cetățeanul Dogotar Alexandru, unde de asemenea a ars o bucătărie de vară și nutrețul fibros din gospodărie. Pentru a nu permite cazuri de incendii, cetățenii, în special cei care se încălzesc cu sobe, trebuie să respecte mai multe reguli de apărare împotriva incendiilor. În timpul sezonului rece, controlul sobilor și coșurilor de fum, exploatarea aparatelor electrice defecte, jocul copiilor cu focul, mai ales că a fost vacanță până nu de mult, fumatul în încăperi, în apropierea grămezilor de fân, paie și așa mai departe. Este interzis. Menționăm că de la începutul anului 2012 în Republica Moldova s-au produs 50 de incendii, în urma cărora au decedat 3 persoane. Diana Zaporojan, Mihai Moldovanu pentru știri.